Bună seara, doamnelor și domnilor! Vă spune Mihai Mironică, bine ați venit la ProSport Live. Astăzi discutăm despre ce se întâmplă în fotbalul nostru, despre această criză care există în privința prezenței suporterilor la stadion, la derbiul dintre Rapid și Dinamo, dintre Dinamo și Rapid, pentru că Dinamo va fi gazdă. De asemenea, discutăm despre acest meci atât de important din fruntea clasamentului dintre Universitatea Craiova și FCSB, dar de asemenea discutăm și despre această veste șoc care a apărut astăzi, și anume că Jurgen Klopp, după aproape 9 ani, se desparte de Liverpool, face anunțul într-un moment în care Liverpool este pe primul loc în Premier League și este pe patul fronturi în acest moment pentru câștigarea de trofee în acest sezon în continuare. Alături de mine în studio se află Mihai Iosif. Salut! Bună seara! Mihai, bine ai venit! Bună seara! Și de asemenea Gabriel, când nu este alături de noi. Salut, Gabi! Salutări, bună seara! Emisiunea asta trebuie să o facem pe 8 noiembrie, că am fi toți trei în sărbătoare. Ar fi și masa mai plină. În paharele astea. Ar fi și masa mai plină, nu? Ar fi și masa mai plină, exact. Să ne notăm aici, pentru 8 noiembrie, să facem emisiunea aceasta în aceeași formulă. Mihai, cum vezi această discuție neobișnuită, atât de aprinsă, apărută înaintea meciului dintre Dinamo și Rapid? Rapidiștii spun că nu sunt tratați cu respect și vin cu un anunț surprinzător, și anume că nu merg într-o formă organizată ca galerie la meciul de pe Arena Națională. Cum, nu știu ce discuții au fost la nivel de galerie, probabil la nivel de conducere n-a fost nicio discuție, ci întotdeauna mai știu că galeriile din București cred că au niște parteneriate, adică tu la mine, eu la tine. Pot să vorbesc mai mult despre ce am citit și eu în presă, că li s-au oferit 5.000 de bilete, după aceea 2.800, și a spus liderul galeriei Rapid cam tot ce era de spus. Eu mi-aduc aminte că primul meci în Liga 1, în care eram antrenor Rapid Dinamo, vorbesc pe Național Arena, când în tur a fost pe Ștefan cel Mare, unde a fost 1-1. Și 1-1. Rapidul a fost gazd atunci? În retur. Da. În retur. Cei de la Dinamo au avut peluza Inelul 1, dacă nu... Întreaga, adică cum ar veni. Dar sigur Inelul 1, da. Adică așa cum ar fi vrut și rapidiști. Și cred că era un spectacol frumos și în tribune și pentru jucători. Cred că era ceva... Iar cei de la Rapid... Adevărul că atunci când au fost meciuri pe Arena Națională între echipele din București, fie că e vorba de CSEA, Steaua, FCSB, Rapid sau Dinamo, așa au stat galeriile, cum spui tu. Adică da, așa și cred că așa ar fi normal ca orice echipă oaspete să aibă o peluză întreagă. Pentru că eu cred că s-ar umple orice peluză cu adversarii, indiferent cine. Și cred că, până la urmă, v-am spus întotdeauna, fotbalul, părerea mea, este pentru suport. Da, aduce aminte cum era în pandemie, că era o tristețe maximă. Exact. Și cred că, până la urmă, asta a fost decizia lor. Da. Gabriel, până la urmă, vedem că cu această opinie exprimată și de Mihai Iosif, sunt de acord și dinamoviștii din Peluza Sud. Vedem că există o fractură între opinia celor două galerii, să zicem, majore ale lui Dinamo, Peluza Sud și Peluza Nord. Cei de la Peluza Nord, practic, blochează această promisiune care le-a fost făcută rapidiștilor, în timp ce Peluza Sud susține acest demers al rapidiștilor, Peluza Sud al lui Dinamo. E o situație... Măcar cele două, Nord și Sud la Dinamo, sunt în același stadion. Nord și Sud la Steaua, respectiv FCSB, sunt în stadioane. Da. Deja sunt două cluburi. Ca și la Craiova, Nordul și Sudul s-au transformat în două cluburi. Da, nu știu, pomeneai și înainte, la meciul turc, galeria Dinamo în Giulești a fost cumva îndepărtată chiar înainte de startul meciului din cauza unui banner. Nu știu ce a fost acolo, cum a spus și Miță mai devreme, sunt problemele lor, că e la nivel de conducere, că la nivel de conducere de galerie, însă, cel puțin din punct de vedere sportiv, că s-a vrut, că nu s-a vrut, eu cred că este un avantaj pentru Dinamo, cu siguranță. Iar momentul la care se întâmplă asta e clar un moment favorabil pentru Dinamo, pentru că dacă Rapidul ar fi avut, mi-aduc acum aminte cum se vede Inelul 1, peluzele, cum se văd cu galeriile când am mai jucat, dacă ar mai fi avut și galeria în spate, eu cred că ar fi fost o misiune foarte grea. Eu mi-aduc aminte o vorba lui Gigi Corsicanu: pe noi nu ne bate nimeni la cântat. Aici sunt de acord. Adică dacă e să aibă și rapidiști o peluză,
Era clar cine, da, și cine ar fi fost cei care efectiv, domina. Efectiv, te împing de la spate. Galeria Rapidului chiar îți dă o forță extraordinară. Da, și cum Rapid are probleme în ceea ce privește rezultatele, vedem ce discrepanță este între ce reușesc pe teren propriu, că sunt foarte buni acolo în Giulești, și ce rezultate modeste au totuși în deplasare, n-au bătut nici la ultima clasată, de exemplu, la Botoșani, cu atât mai mult ar fi avut nevoie echipa de susținerea publicului, pentru că este vorba totuși de o deplasare, nu e un meci în Giulești. Întotdeauna echipa are nevoie, exact așa cum ați spus, în deplasare, chiar dacă a fost susținută non-stop și în deplasare echipa, se va vedea cu siguranță lipsa suporterilor, dar jucătorii ar trebui să joace pentru suporteri acest meci. Da. A surprins, Gabriel, acest anunț al clubului, ne solidarizăm cu suporterii, și imediat au apărut speculațiile în presă că Rapid s-ar putea să nu se prezinte la acest meci. Nu cred. Când auzi această expresie, ne solidarizăm cu suporterii, o concluzie care ar putea să apară este aceasta. Nici noi nu mergem la meci. Dacă nu merg suporterii, nu mergem nici noi. Așa, cred că cine ar avea nevoie de puncte nu ar oferi bilete adversarilor. Bine, niște bilete 5% trebuie să oferi, ești obligat de reclamă. Și rapidiștilor li s-au oferit 5%. 2800 sau cât a spus. 2800, numai că... Pentru Dinamo ăsta ar fi idealul. Da. Dar nu, eu cred că în teren, mai ales prin Săpunarul acolo, care e un liant extraordinar între galerie și echipă, strict în teren, cred că va fi, cred că la asta s-a referit. Vom juca pentru voi, vom încerca să nu vă simțim lipsa, să vă suplinim acolo și să venim cu un rezultat pentru a le demonstra că s-au înșelat. Un rezultat favorabil, mă refer aici. Da. S-ar putea, Mihai, să asistăm la acest paradox, să avem la fel de mulți spectatori în Giulești în timp ce se joacă meciul de pe Arena Națională. Pentru că, pe de o parte, pe Arena Națională nu merge vânzarea de bilete prea bine. Și dacă să nu fie mai mulți chiar. Să nu fie chiar mai mulți, vorba ta, da. Eu am zis să nu merg atât de departe. Dar, teoretic, este posibil și lucrul acesta, pentru că înțelegem că vânzarea de bilete nu merge foarte bine. S-ar fi vândut între 5.000 și 7.000 de bilete până acum. Iar în Giulești, dacă se forțează rapidiștii, poate să umple. 5.000 vor fi sigur. Da. Mobilizarea rapidiștilor în momente grele este fantastică. Cum a fost de-a lungul timpului. Da. Probabil vor să și demonstreze că, uite, câți eram, adică tu ne-ai oferit 2800, minimul acceptat de regulament, uite câți am fi fost noi acolo și probabil strâng rândurile și pot ajunge și la 7-8 mii de suporteri care să vadă. Și va fi și un lucru inedit, cred că. Cu siguranță. La un derby de asemenea învergură, cred că nu s-a mai întâmplat să se umple stadionul echipei vizitatoare. Ar fi, cred că, o știre pentru presa internațională. Exact. Într-adevăr, nu mai vezi așa ceva. E o situație... E și vreme mai bună. Bine, dar la noi se întâmplă atâtea lucruri absurde, încât de ce nu s-ar mai putea întâmpla și așa ceva. Pe de altă parte, sunt și suporterii echipelor rivale, care remarcă faptul că și ei, totuși, când merg în Giulești, nu au parte de cele mai bune locuri. Și este dat ca exemplu acel colț de stadion, au stat și suporterii lui FCU Craiova la ultimul meci acum. Și, sigur, din rațiuni de securitate s-a pus acolo o plasă, ca să nu se arunce din peluză, în acea peluză se arunce între cele două galerii, care ar fi acolo, între cele două grupări de suporteri, la peluza dinspre Teatrul Giulești. Dar din cauza acelei prelate, nu știu cât de bine, eu cred că nu văd oamenii tot terenul. Nu pot să vezi meciul. N-am stat niciodată acolo, dar efectiv, din motive de securitate, ținând cont, stadionul nu este foarte mare, are doar 14.000 de locuri. Unde ar putea să stea oaspeții? Dacă ar stau la o tribună, unul sau doi, ar trebui să în mijloc, de exemplu. Ar trebui, deci, făcut cordonul acela mult mai mare. S-ar pierde un spațiu... Nu au unde, că stadionul foarte mic. Acesta are 50.000 de locuri. Da, peste 50.000, într-adevăr. 55. Eu cred că, nu știu, poate ar trebui pe viitor să se, cel puțin între echipele bucureștene, să se găsească o soluție, cum era pe vremuri acel cuplaj. Poate și mie mi-ar plăcea să existe din nou cuplajele, ar fi ceva. Eu nu le-am prins. Eu nu le-am prins. Nu le-ai prins? Eram prea mic. Eu am fost la acela cu 120.000. Ăla. Da, am fost. Când
Lăcătuși trebuia să împingă un pic oamenii ca să poată să bată corner. Să bați corner, da. Da, da. Dar cred că ar fi frumos, nu știu, cu cine ar putea fi al patra echipă, cine, voluntar, poate. Păi e voluntar sau petrolul, ceva de prin apropierea București. Dar chiar dacă nu ar fi, probabil s-ar putea face pe viitor să... Cu CSEA Steaua. Poate că nu, Rapid ar fi singura echipă dezavantajată care are propriul stadion în acest moment. Dar ar putea jucăm Rapid Dinamo, o peluză... Pe vremea aia, rapidiștii erau cei mai mulți în București. Și pe vremea asta. Și pe vremea asta. Dar pe vremea aia mi-aduc aminte că la cuplajul ei... La tribuna a doua. La tribuna a doua. Cel mai mare. Din nou, erau mai spre tribuna întâi. Steliștii până în 86 nu erau de mulți. Așa câștigarea Cupei Campionilor a contat. Atunci au devenit mai mulți decât rapidiștii. Da, cred că asta ar fi, aceste cuplaje ar fi Rapid FCSB. O copeluză întreagă FCSB. Fără retur, invers. N-ar mai fi nicio... Numai că, așa cum spui, rapidiștii s-ar simți dezavantajați pentru că iau stadionul lor și vedem, deși clubul ar câștiga mai mulți bani dacă ar pune meciurile de acasă cu echipele bucureștene pe arena națională, ei nu fac lucrul acesta pentru că le-a cerut galeria și pentru că și echipa probabil se simte mai bine. 100%. Acolo deja... Crezi o identitate, nu? Joci acasă. Joci acasă. De-aia s-a făcut stadionul lor. Nu, s-au mai întâmplat situații, de exemplu în Grecia, la un moment dat. Panathinaikos sau AEK jucau pe niște stadioane mai mici și când era vorba de meciuri foarte importante, Champions League sau derbiuri din acestea din Grecia, se duceau pe stadionul olimpic. Adică am mai văzut astfel de situații. Champions League sunt de acord, însă în campionat, atâta timp cât o echipă știe că vine în infernul din Giurești și se duce de fapt pe Național Arena unde sunt 7, 8.000, 10.000, 15.000, se simte altfel, nu e același lucru. N-ar avea cei de la Rapid motive să joace pe Național Arena din punct de vedere sportiv. Uite Barcelona, că vorbim de alt nivel, joacă acum până își reface nou campul pe stadionul olimpic. Și nu e, uite ce rezultate au, ce emulație la jocuri, nu e același lucru. Pleacă cu un avantaj întotdeauna Rapidul când joacă în Giurești. Apropo că ne-a adus Gabriel în Spania, un rapidist ajunge în Spania la un nume uriaș, la Atletico Madrid, cum ai văzut acest transfer al lui Horacio Mantovan? Au fost și voci mai critice și voci mai... Critice? Nu știu de ce. Că practic dă cu piciorul aceste șanse de a fi titular la Euro. Asta va fi decizia selecționerului dacă pe cineva va băga în poartă. Cum? Eu m-am bucurat foarte mult pentru el, m-am bucurat, mai ales că am lucrat cu el, am fost de când a venit la Rapid alături de el. Nu mi-am imaginat niciodată că va ajunge la acest nivel. Au muncit mulți oameni pentru... A avut o întreagă echipă în spate, mă refer la noi toți și din spate, a avut antrenori de portari, pe noi antrenorii care până la urmă noi l-am băgat în poartă. Eu am avut la fel încredere, în conducerea a avut încredere în el, dar m-am bucurat foarte mult pentru el și urez succes în tot sufletul. Nu cred că putea să refuze o asemenea ofertă. Și la fel cred că Rapid a făcut o achiziție bună prin aducerea lui Ioani. Punctul meu de vedere. No. Gabriel, cam asta ar fi pronosticul meu, că Horacio Moldovan, sigur, a putut refuza un nume uriaș, un salariu foarte bun, un contract pe o durată lungă, ce sunt toate detaliile, plus să fii coechipier cu Oblak, cu unul dintre cei mai mari din lume și să fii antrenat de Simeone, antrenorul cu cel mai mare salariu din lume și tot felul de detalii care sunt. Deci, stadionul acela extraordinar. Fanii extraordinari. Fanii, da, senzaționali. Dar pronosticul meu este că nu va fi titular la Euro. Cel puțin la cum îl cunoaștem toți pe Dior Dănescu, pentru că mereu a susținut că este important acest detaliu. Și cred că la portar e și mai important să ai un ritm acolo, să ai niște repere, niște reflexe. Tu cumva când te duci la Atletico ai un pic de paravan așa, bă, totuși sunt rezerva lui Oblak, nu sunt rezerva unui portar de, nu știu, 20 de milioane. Și această vorbă, uneori antrenamentele lui Atletico poate-s mai tare decât un meci din Superliga. Exact. Sau să fii alături de Oblak, de Jan Oblak, să te pregătești până la Euro, în ritmul în care se pregătește el și să poți să culegi atât de multe informații și retlicuri pe care le vei vedea cu siguranță la el, să ai motivația lângă tine, cel mai bun portar din lume, cred că e un avantaj. Și cum am mai spus,
Horațiu Moldovan nu se duce și stă rezerva unui portar care se poate lupta cu... E clar că s-a dus cu șansa a doua acolo, iar tocmai lucrul ăsta că e Jan Oblak numărul 1, îi poate da șanse mult mai mari să fie totuși portarul titular de la Euro. Doar să nu fie cine mai acolo, nu? Niță sau cineva de bară în bară prin Turcia sau unde Niță, e, la un moment dat apăra miracole, bine, înțeleg că în ultimele două meciuri a mai făcut și el niște greșeli. Adică trebuie, mi se pare, pentru mine, că ți-ai dat și tu pronosticul, mi-l dau și eu, trebuie să apară un portar extraordinar care încă a fost rulat în anturajul echipei naționale, care să facă un jumătate de... Mi se pare că Niță are aceste detalii. Senzațional și poate pierde. El însă, înainte să... Din punctul meu de vedere, eu zic că el va fi titular. Acele probleme la Praga, Niță era cel mai bun fotbalist al Naționalei României, așa mi s-a părut. Da, așa, asta e și părerea. Adevărat că are o vârstă mai înaintată, dar la portari mai merge și la un 36 de ani. Antrenându-te la Atletico cu Oblak, ce zicea și Gabi, te poți antrena poate de două ori mai bine. Uh-huh. Nu știu, pronosticul meu este că tot Horațiu Moldovan. Că Horațiu Moldovan va fi... Da. Și cred că și Atletico a făcut o afacere foarte bună. A dat bani foarte puțin pe un portar care va fi la Euro. Iar dacă va face un euro foarte bun, având și cota lui Atletico Madrid, îl poate da mai departe. Da, sunt de acord cu tine. Plus că e greu să găsești un portar de valoare, dar care să nici nu aibă această presiune. Băi, eu vreau să joc. Pentru că Horațiu Moldovan a dat de înțeles că el își înțelege rolul. Sigur că are ambiția de a juca. Nu este genul de... Îl cunosc foarte bine și nu este genul de jucător care să... stea în banca lui să zică, bă, sunt aici rezervă, bine că am prins un contract bun. Nu este. Cu siguranță va încerca să apere, să-și valorifice șansa, care la un moment dat va veni. Bine, și Gârbici, cred că a plecat tot așa, să stai atâta timp în umbra lui Jan Oblak. Chiar făceam o analogie. Cred că și clubul i-a dat de înțeles, i-a transmis, gândeam... am adus un nou portar de rezervă. E păcat să nu-ți încerci șansa în altă parte. Am făcut exercițiul ăsta de imagine cu Bayern München. Când nu juca Neuer odată la 3 ani, nu știam numele portarului, cine va intra. Când vedeam în poartă și l-am și uitat. La fel cum l-am văzut atunci trecător, l-am și uitat. Probabil... Sven Ulreich. Ulreich, orice, și l-a dus pe Sommer după aia, nu? Când s-a accidentat la Ski Neuer, ceva de genul. Dar l-a dus ca pentru că era clar că trebuie un portar pe termen lung și trebuie altă valoare. Da, și atunci... Portarul numărul 2 de la Atletico, cel puțin în perioada asta, pentru că va îmbătrâni și Jan Oblak, nu va apăra până la 100 de ani. Dar și cât de mulți ani mai are până să îmbătrânească? Care doar 31. 31. Mi se pare bombă în continuare. La cum a apărat cu Madridul, l-am văzut de curând. Bine, cât asta, nu știu cât asta Gârbiș, ca portar numărul 2. De la 31 încolo e altfel de la 26 așa, până la 31. Ca portar de la 31 la 35. Știu ca portar. Păi de aia zic că și Niță ar fi o șansă totuși să fie o soluție bună pentru echipa națională. Chiar și eu ca și Gabi cred că Moldo pleacă cu prima șansă. Chiar și în aceste condiții. A și fost piesă de bază în calificare. A contribuit foarte mult la această calificare. Acum va fi inspirația selecționerului. Categoric el trebuie să... Sunteți 2 la 1, ar trebui să câștigați, dar eu în continuare am așa un feeling că... Poate ești 2 la 2 cu selecționerul și el e cel mai important, nu? Edi, care ia decizia. Da, el sigur, deocamdată nu se exprimă. Trebuie să fie inspirat, normal că nu se exprimă și așteaptă să vadă evoluția lucrurilor. Da. Îl salutăm pe președintele clubului CFR Cluj, Cristi Balaj. Bună seara, domnule Balaj! Bună seara și invitațiilor și celor care ne ascultă. Cum se profilează noua epocă la CFR Cluj cu Adrian Mutu? Rămâne de văzut. Sperăm să reușească să își impună proiectul pe care îl are și să avem un joc în care să începem să câștigăm. A apărut această informație cum că el ar fi antrenorul cel mai bine plătit în acest moment în Superliga. Ne puteți confirma ceva în acest sens? Nu știu cum sunt plătiți ceilalți. Dar nu arată diferit față de cum a arătat contractul predecesorului, așa că nu e nimic special. Ați fost prezentat așa ca un apărător al lui Mandorlini în toată această poveste. Nu știu de către cine. De către presă. A
A, de către presă. Da. Păi eu am sprijinit și voi face același lucru și cu Adrian Mutu. În momentul în care colaborez cu un antrenor sau cu o persoană, e normal că să îl sprijin. Și la fel se va întâmpla și cu Adrian Mutu. Va avea sprijinul nostru necondiționat. Care ar fi explicația pentru care, pe de o parte, CFR Cluj se pregătește foarte bine în această perioadă de întrerupere a campionatului? Patronul clubului a și vorbit despre condițiile foarte bune care au fost acordate echipei în cantonamentul din Spania. Și pe de altă parte avem o formație FC Botoșani care nu a făcut o pregătire specială, a rămas din ce știu aici în România și totuși scorul a fost cel care a fost. Da, greu de digerat. Am fost demulțumit de joc. Știu că există cauze obiective, doar că și cei de la Botoșani au jucat pe același teren. Și atunci nu, orice scuză, să spun, nu are acoperire la cât de slab am jucat. Cum funcționează, cum merge integrarea noilor achiziții făcute în această iarnă? Nu sunt foarte multe modificări. El Cadori a făcut pregătirea cot la cot cu ceilalți jucători, nu a lipsit nicio zi. Asta e bine. Clar va mai avea nevoie de timp, dar e un jucător de calitate. Keita este jucătorul care, singurul dintre jucători care l-am luat dintr-un campionat care se desfășura, cel al Turciei. Peter Michael, jucător nigerian, atacant, sper să se integreze și el, pentru că a venit ultimul și probabil la el va fi nevoie de o perioadă de timp, dar atacanții, atunci când au calitate, e suficient să joace 15 minute să dea gol. Adrian Mutu v-a mai cerut întăriri, v-a cerut să mai aduceți jucători în această perioadă în care se mai pot face transferuri? Nu. Și cu atât mai mult, lista este completă, pentru că există o limitare la numărul jucătorilor și atunci nu ar mai fi loc. Probabil în situația în care, înainte de a se încheia perioada de transfer, vor mai fi jucători care vor pleca, atunci vor apărea completări. Dar în principiu nu preconizăm să mai fie modificări. Rapid, v-a făcut o propunere atunci când căuta portar după cedarea lui Moldovan? S-a discutat ceva. Neoficial, doar că Fava este un portar în primul rând care și-a câștigat poziția de titular. Întâmplarea face că este și tânăr și respectăm unii jucători cu care respectăm regula, pentru că mai e și Matei Ilie. Și atunci avem o încredere foarte mare, foarte mare în el. E un portar care sunt convins atunci când va fi transferat, va fi o sumă considerabilă. Deși CFR Cluj a pierdut în prima etapă din acest an, iar Rapid a câștigat, Gigi Becali tot pe CFR Cluj o consideră ca fiind echipa care trebuie ținută așa sub supraveghere mai strânsă, spune el. Adică tot pe voi... Avem jucători de calitate. Tot pe voi vă consideră mai periculoși. Avem jucători de calitate și atunci normal că impunem un respect. Da, Adrian Mutu, am văzut că a făcut apel și la spiritul unei formații care a câștigat atât de multe trofee în ultimii ani. El a spus că cumva CFR Cluj trebuie să-și regăsească această mentalitate pe care a avut-o de echipă care ia tot, domină. Suntem pe locul 2. Avem șansa de a câștiga și cupa pentru că suntem calificați în faza următoare a competiției, chiar dacă mai sunt 3 meciuri importante. Și
din acest punct de vedere, este greu să acceptăm situația în care nu vom câștiga un trofeu sau nu vom juca în grupele unei competiții europene. Domnule Balaș, vă mulțumesc foarte mult pentru acest dialog. Numai bine. Seară frumoasă în continuare. Așadar, Rapid a făcut o întrebare și legat de Sava, înainte de a lua pe Ioani. Cum ți se pare portarul CFR-ului? Un portar tânăr, un portar bun. Un portar bun cu evoluții foarte bune. Dar, cum am spus și mai devreme, cred că Rapid a făcut o achiziție bună prin aducerea lui Ioani. Cred că pentru Euro, Gabi, discuția se complică în privința acestei zone a portarilor. Pentru că Ionuț Radu, aseară, echipa lui a jucat, a fost rezervă și în Cupa Angliei, cumva a devenit al treilea portar acolo. Și eu cred că sunt, să zicem așa, în ghilimele, șanse tot mai mari ca el să nu mai prindă acest loc. Păi acum cele mai bune transferuri ale noastre din ultima lungă perioadă de timp, Horațiu Moldovan și Drăgușin, nu că îl pui și pe Drăgușin, da, era titular la Genoa, a început rezervă la Tottenham. Acum începem să ne facem probleme că nu vor mai fi titular la Euro. Cele mai bune transferuri din ultimii 15 ani la cele mai tare echipe. Da, exact. Din lume. Da, e un paradox. Deci jucători care ajung în cele mai tari campionate din lume, în Premier League și în La Liga, tocmai ei să-și pună un semn de întrebare. Băi, ce vezi, la noi, la români, niciodată nu e bine. Mai bine rămâne aici la Rapid, jucai, decât să te duci sau la Atletico pentru că pierzi un campionat, să fii titular mai slab, să nu dau nume, da, sau să fii rezervă la Atletico, da, da, Madrid. Aceasta e întrebarea, da. Cum ar fi zis Shakespeare. Dar l-am văzut acum pe Upamecano, fundaș centrală la Bayern, s-a accidentat. În ultimul meci a ieșit de pe teren. Sud-coreanul Kim este plecat în continuare la Cupa Asiei și a intrat un băiat adus de la Tottenham, Eric Dyer. Și inevitabil m-am gândit, mamă, cum ar fi arătat Drăgușin să intre la Bayern? Că ar fi intrat dacă ar fi semnat. Da, dar uite, ai văzut cum a arătat Drăgușin când a intrat la Manchester United, nu? Da. Adică tot. Nu, și are meci cu Manchester City diseară. La Tottenham am mai avut. Nu ar fi sunat așa mai special. N-am avut niciodată Bayern, este clar. Ar fi sunat mai special, dar a fost alegerea lui. Și Bayern e Bayern. Londra e mai frumos decât München, eu știu. Da, Bayern e Bayern. Dar cu siguranță a avut motivele. Aproape îmi vine să spun că Bayern nu mai e Bayern. Având în vedere că a luat deja două înfrângeri în campionat, Bayer Leverkusen nu are nicio înfrângere la 4 puncte. Sigur, Bayern rămâne un... Oricâte înfrângere. Orice i s-ar întâmpla, Bayern rămâne ceva special. Cum spuneam, am mai spus-o, mi s-a părut foarte tare cu Jose Mourinho, care a fost peste tot la toate echipele posibile și n-a ajuns la Bayern acolo. Și se plângea public. Zicea, îmi pare rău că nu m-au căutat ăștia de la Bayern. Păi acum am văzut că sunt probleme cu Tuchel. Poate da, e și el liber. Dar a apărut o altă variantă foarte, foarte tare la orizont. Jurgen Klopp a anunțat că pleacă la finalul acestui sezon de la Liverpool. E o știre aceasta. După 9 ani, Jurgen Klopp, într-un moment în care este pe primul loc în clasament, în Premier League, este în finala Cupei Ligii calificat, este în turul 4 în Cupa Anglii, este în optimile Europa League, pe 4 fronturi este angrenat și el zice plec la finalul sezonului. Păi, poate anul trecut n-a avut un sezon n-a avut. Foarte reușit și acum se gândește ceea ce e mult mai bine să plece când e pe cai mari. Da, până la urmă și domnia lui Ferguson s-a încheiat când el, dacă nu mă înșel, a fost campion, adică a plecat în stil așa. Da, i s-a cam încheiat un ciclu cu care a câștigat și Champions League și Premier League după 30 de ani. Ușor, ușor vedem jucătorii care erau de bază atunci, ușor, ușor ducându-se, nu știu, da. Henderson prin Arabia sau pe unde, Fabinho nu-l mai văd, Salah, parcă nu mai e Salah de acum 2 ani Mane, și tot așa. Firmino nu mai sunt. Exact, deci cumva simte și el, a câștigat tot ce se putea câștiga acolo. Este, eu am văzut interviu acordat în Anglia acolo și spunea că e posibil chiar să se și retragă după, pentru că este stors, așa s-a și exprimat. Și e conștient că nu va face meseria asta la infinit. Unii zic că se va retrage la Barcelona. Ce să fac acolo? Până nu-i gata să le iau mai ăla, nu? Să facă ce știe el mai bine. Da, pentru că și Xavi a lăsat de înțeles că s-ar putea... Până nu-i gata nou cam, n-ai ce să faci la Barcelona. Da.
Îl salutăm pe fostul președinte al Rapidului, Grigore Sichitiu. Bună seara, domnule Sichitiu! Bună seara și sănătate multă, Doamne ajută! Avem această situație neobișnuită cu galeria Rapidului, care spune că nu vrea să meargă la meciul cu Dinamo pentru că nu este tratată cu respect de către dinamoviști și s-ar putea să asistăm la o situație incredibilă cu mulți fani, mii de fani în Giulești, egalând aproape asistența de pe Arena Națională de la meci, acolo unde vor veni probabil numai dinamoviștii. Da. Este, cum să vă spun, un lucru pe care eu l-am reușit în foarte multe derbiuri cu Dinamo și Steaua, cum era atunci, să le evităm prin discuții directe între conducătorii clubului. Mie nu-mi place că atât conducătorii lui Dinamo, îi înțeleg că ei sunt mai lipsiți de experiență, dar nu înțeleg pe rapidiștii mei, pentru că întotdeauna nu poți să lași responsabilitatea numai pe liderii galeriei. Ei sunt emoționali de multe ori, ei sunt foarte, foarte atașați de club și de foarte multe lucruri care țin de reacția lor în trecut. Și atunci ar trebui ca cei doi conducători ai clubului să se întâlnească, cum făceam noi, chiar dacă era Dinu sau cu oricare ar fi fost conducător, să înțeleagă că, domne, nu poți să ciuntești un derby numai că nu vrea, nu știu cine din peluza nord de la Dinamo, chiar dacă ei sunt într-adevăr oameni care contribuie cu ceva ai lui Dinamo la viața clubului, dar nici nu poți să-i lași să spui, domnule, acum nu vreau cu Rapidul, mâine nu mai vrem cu VGSB-ul, păi mie nu mai... Și unde te ajunge? La niște lucruri care pot fi chiar foarte periculoase, pentru că vine și returul. Și atunci o să vedeți ce se întâmplă. Și suporterii lui Dinamo o să stea și ei la televizor să se uite. Și unde ajungem? Deci, în primul rând, asta pe mine mă surprinde, am mai spus-o astăzi la o emisiune în care am zis, domnule, trebuie să se întâlnească. Eu mă întâlneam în fiecare lună cu liderii galeriei și stabileam, nu pot să-i lași întreaga responsabilitate și mai ales pe imaginii clubului pe Bocciu sau dincolo, nu știu ce, la Dinamo. Deci nu cred că e ușor să dai vina, să spui, doamne, uite, nu vor șefii galeriei. Pentru că nu peluza în sud sau peluza în nord reprezintă toți suporterii. Și atunci ajungi la o situație cum, nu știu, n-a fost niciodată. E prima dată în care, iată, se ajunge la un refuz de a însoți echipa și nimeni nu-și asumă responsabilitatea să rezolve între ei. Nu mi se pare o soluție. Cât de mult credeți că ar pierde echipa Rapid prin absența fanilor de pe Arena Națională? Pierde foarte mult, pentru că suporterii Rapidului reprezintă, cum spunem noi, al 12-lea jucător. Adică, în al doilea rând, ciuntești un derby, domnule. Nu. Cum să spun, coreografia celor două galerii care sunt foarte pătimașe dau și valoarea spectacolului, dau și imaginea că fotbalul se joacă pentru suporteri în primul rând. Pe de altă parte, cum și vedeți apoi, ca rapidist, glumele cu tentă rasistă pe care le fac din nou la aceste derbiuri? Bine, sigur că sunt regretabile și n-ar trebui să se întâmple, pentru că acesta este consecința unei rupturi între conducerea clubului și diferite grupări, pentru că nici la Dinamo și nici la Rapid, eu știu, sunt mai multe fracțiuni de suporteri care ei se manifestă fiecare cum crede. Ori, din punctul ăsta de vedere, singurul lucru care trebuie evitat este această ruptură și să lăsăm suporterii pe ceea ce spune un grup de lideri din peluza nord, din nu știu unde. Deci nu văd o soluție în felul ăsta. Altfel, aș vrea să vă întreb, pentru că ați lucrat cu Anghel Iordănescu atât de mult timp, cum credeți că
vor evolua lucrurile. Cum credeți că va administra această situație fiul lui acum, ca selecționer înainte de Euro, Edi Iordănescu, cu Horațiu Moldovan rezervă la Atletico? Domne, am participat și am studiat cu foarte mult. Am un defect, vă scriu foarte mult. Și pot să vă spun că fiecare selecționer își urmărește cu foarte multă atenție evoluția jucătorilor. Dar sunt situații în care chiar un fost mare portar la Atletico Madrid nu juca la echipa de club și era argentinian și a jucat după aceea la echipa națională. Deci nu știu cum va reacționa Edi, dar este clar că este o pierdere pentru moldovan. Și s-ar putea chiar să piardă și locul în poartă. Totul depinde cum se va comporta el în meciurile amicale, pentru că el până acum a participat, să fim serioși, el ne-a ajutat la calificare, e clar. Și acei jucători care Edi a luptat atâta și a vorbit mult despre nucleu, despre familie, despre stabilitatea jucătorilor la echipa națională, ori din punctul ăsta de vedere, el își va respecta principiul, va da din nou șansa. Acum depinde cum se va comporta moldovan la jocurile amicale sau cum îl va înțelege, pentru că este un caz inedit. Cum îl va înțelege și cum va reacționa atât Edi cât și antrenorul cu portarii. Pentru că ei vor trebui să răspundă de evoluția portarului în echipa națională când nu evoluează la club. Din punctul ăsta de vedere moral, trebuie să-l înțelegi și pe moldovan, că Atletico nu te ofertează în fiecare săptămână. Și el s-a dus pentru a schimba, într-un fel, nivelul de competiție. Și este bine că avem jucători ofertați. Asta ce înseamnă o calificare la un turneu final, ai oferte de la mari cluburi din Europa. Că dacă nu eram calificați, fii sigur că nu se uita cineva la noi. Din punctul ăsta de vedere, mi-e foarte greu să vă spun cum va fi, pentru că Edi a dat un semnal, jucătorii trebuie să se impună la nivelul cluburilor la care joacă. Ori să te impui în fața lui Oblak mi se pare o chestiune foarte greu de realizat. Dar cine știe ce va fi fotbalul și mai ales contează starea de spirit și ambiția lui moldovan, cum se va pregăti el ca într-adevăr atunci când va fi convocat să arate o formă foarte bună pentru echipa națională. Ar fi păcat, pentru că e un bun câștigat pentru echipa națională și eu știu cât de greu se formează un jucător care să fie stabil, titular și să dea încredere echipei, la nivelul echipei naționale. Este foarte, foarte greu să reușești acest lucru. Și să sperăm că se va găsi soluția cea mai bună, pentru că avem nevoie de jucători care, într-adevăr, poate să facă față competiției. Turneul final este cu totul altceva, mai ales că jucăm 17, 22 și 26, 9 zile joci 3 meciuri. Deci nu este o chestiune care să mai ai răbdare, calificări la noi, la ei. Aici este care pe care. Și din punctul ăsta de vedere, eu cred că ei va găsi soluția. Nu pot să vă spun care va fi această soluție, dar sunt convins că are suficient. El nu este un începător pentru turneul final. Dintre toți jucătorii de câmp avem pe Stanciu și Alibec, care bine, pe de altă parte, cred că nici Edi Iordănescu nu știe soluția în acest moment pentru această poziție de portar. Categoric că nu știe. Da. Categoric că vom vedea ce se va trebui să... Da. Vom vedea ce se va întâmpla. Domnule Schitiu, vă mulțumesc foarte mult pentru acest dialog. Să aveți o seară frumoasă. Cu mare plăcere și oricând. Sănătate multă. Mulțumim, numai bine. Mihai, deseori am auzit, chiar Horațiu Moldovan a spus la un moment dat că tatăl lui ar fi zis, mă, nu o să ajungi chiar foarte mare pentru că nu ai statura necesară. Nu ai avut, când ai lucrat cu Horațiu Moldovan, nu ai avut, să zicem așa, o undă de îndoială din cauza acestui detaliu? Că... Ba da, aș minți să zic. Și eu sunt adeptul portarilor înalți.
Am că Moldovan ar fi înalt, dar nu e... Nu e genul 1,90, cum se caută așa în lume, dar a compensat prin foarte multe lucruri. Și vorbim un pic și de meciul Rapid Dinamo, că... Sigur. Cred că va fi un meci greu pentru ambele echipe. În primul rând, la Rapid, eu mă gândesc că va fi greu de ales și cred că de acolo se va pleca alcătuirea formației, Andăru. Reintră Borza, va juca cu Borza, Cărjean a fost titular, a intrat Omar. Deci cred că de acolo se va face, intrând Borza, Bergodi va trebui să aleagă între Onea și Brown. Brown, un jucător care a fost liniar bun, iar Onea a fost poate destul de decisiv în ultimul meci. Cârgean a jucat tot așa destul de bine, Omar a intrat, s-a schimbat cursul jocului. După care se va alege și linia din față. Cred că și linia de atac ar putea... Tot în funcție de... Adică eu cred că Rahmani și Krasnici sunt titulari. Dacă nu va fi accidentat Krasnici, că acolo, a ieșit, da. Poate... Da. Așa pare că cu siguranță și aici va fi, să vedem, Funchou sau Hassani sau Burmaz. Da. Depinde cum... Oricum e interesant că sunt atât de multe soluții în acest Sunt soluții, dubluri pe toate posturile. Dar cred că alcătuirea formației va porni de la Under. Până la urmă și la FCSB, acea situație de la Under se pornește. Becali a zis Pantea și în funcție de asta se continuă cu alcătuirea echipei. Da, este importantă alegerea Under. Depinde, sunt antrenori care spun... Vreau Under. 3 jucători Under, fundaj dreapta. Mergi pe fundaj dreapta, Under. Sau sunt antrenori care vor se gândesc să aibă și un fundaj, și un mijlocaș, și un atacant portar, cum e la CFR. Cum e la CFR Cluj, da. Acum îți dai seama cât de bun era Sava de la CFR Cluj, nu? Da. Apropo, care de ce ne spunea Cristi Balaș, a fost întrebat de CFR, da. De Rapid. Rezolva și problema postului. Multe se rezolvau, da. Și problema Underului. Da, sunt, să zicem așa, privilegiate aceste echipe care pot rezolva această situație a jucătorului Under. Care și-l găsesc. Uite cum l-a găsit CFR-ul pe Sava și înainte. Nu era un portar titular. Aproape că am putea mărturisi cu toții că nu ne așteptam ca un portar atât de bun cum era italianul care juca pentru CFR să fie înlocuit de un portar atât de bun. Pe de altă parte, la Dinamo știm, apropo de incertitudini, că Neluț Roșu nu va juca în linia de mijloc, este accidentat. Un jucător care a jucat mult în acest important sezon, deci pentru important Dinamo, pentru ei. Da, un jucător. Am văzut că se renunță la acest jucător care a contribuit atât de mult la calificare. Jucătorul din față îmi scapă numele. Ghezali, da. Exact. Ghezali va fi, am văzut, va pleca? Sau ce? Așa am înțeles, da. Se va realiza? I s-a spus să plece, să-și caute o echipă. Deci e clar că nu s-a adaptat în Liga 1, pentru că în Liga 2 a fost determinat. A făcut diferența la Dinamo. Deci în Liga 1 nu s-a adaptat și va să plece. Îi dai vreo șansă lui Dinamo în acest meci cu Rapid? În meciurile astea, derbiurile astea, indiferent de campionat, și diferență de la cer la pământ aproape, nu? Locul 3 cu penultimul loc. Da. Eu cred că se vor egala. Cred că-s 20 de puncte între ele sau ceva de genul. Se vor egala acolo valorile pentru că este un derby. Da, sunt 20 de puncte, 36 cu 16. Da. Și atunci determinare va fi de ambele părți, dorință Rapid pentru a prinde cât un loc cât mai sus în play-off, pentru că nu cred că va mai putea pierde, poate dacă rămânea 1-3 cu Craiova, te gândeai la lucrul ăsta, însă acum nu cred că mai poate pierde Rapid accederea în play-off. Dinamo să se agațe de orice șansă, pentru că un punct acum, de fapt, sunt 0,5 puncte, să fim... Deci ei vor trebui ar însemna foarte mult ca doză de încredere. Așa. Ca doză de încredere, să facem un egal cu Rapid, atunci... Da, că n-ai continuitate, degeaba face egal cu Rapid și cum au terminat. Au terminat anul, toată lumea a spus, va veni și perioada de vacanță, transferuri și vom începe bine. Pregătire și uite și... că nu am început bine. E 1-0 la Ploiești. Da, 1-0 la Ploiești și jocul la... Că poți să pierzi mai multe feluri cu 1-0. Da. Da, i-au pierdut și într-un mod dezarmant, să zicem, pentru suporteri. Îi ascultăm cu declarații înainte de acest derby bucureștean pe Cristiano Bergodi și Marian Aioani. Am citit deși ceva de genul ăsta, te referi la asta? Da. Pe mine nu m-a zis așa.
Și atunci, ce faci? Eu îți dau cu... Și citesc că la 3-1 eram demis sau că nu e, pentru că cu mine a vorbit altceva. După, domnul Șucu, e domnul Șucu, domnul Bergodi, e domnul Bergodi, eu sunt antrenor, până când mi lasă să facă treaba, fac treaba. Dar pe mine m-a zis altceva, sunt, nu am cercele la nas, sunt de 40 de ani în fotbal importante, n-am cercele la nas, cu tot respectul pe cine are la nas cercele, mă înțelegi? Și nu e că sunt anumite interese, în toată lumea există așa, în Italia, la cose, și atunci unii vorbesc pentru ea, lasă-mă că nu e problema, eu. Stau liniștit, dar din păcate nu reușesc. Am acest caracter și nu reușesc să stau, să atac din gură. Când de unul vrea să mă calci în picioare, m-ați înțeles? Pentru că sunt speculațiile că nu au existat, nu există, nu? Eu cred la domnul Șu, că mi-a zis două zile în urmă, eu sunt prostia asta, că eu, că la 3-1 tu erai demis. Măcar puteam fi demis după Dinamo, dar nu la 3-1 erai deja demis. Și asta mă deranjează, sincer, mă deranjează așa. Și pot să răspundă, lăsați-mă să trăiesc, unii spune lăsați-mă să ne pregătim pentru Champions League și unii, și eu spun lăsați-mă să trăiesc. Nu cred că mă așteptam să, în acel moment nu mă așteptam să fi plecat undeva, altundeva decât în afară. Dar, cum a zis, a fost ceva foarte rapid și mă bucur că s-a întâmplat. Ce obiectiv ți-ai propus la Rapid? Care e marele tău vis în tricoul Rapidului? Să câștig campionatul. Asta îmi doresc cel mai mult, de asta sunt aici, pentru a câștiga trofei. De un lucru suntem siguri după aceste declarații. Știm cum se pronunță numele antrenorului, pentru că cred că și eu îi ziceam Bergodi, dar am văzut că zice eu sunt domnul Bergodi. Accentul. Adică accentul am văzut că l-a pus altfel. Bergodi ar fi și nu Bergodi. Mă rog, dincolo de acest detaliu, e foarte supărat domnul Bergodi că a apărut această știre cum că la 3-1 pentru FC Craiova Giulești în ultimul meci el era demis. Și am văzut că într-o discuție pe care ar fi avut-o cu Dan Șucu n-ar fi înțeles lucrul acesta. Cred că sunt speculații, nu? N-am citit sau n-am auzit vreo declarație a domnului Șucu. Să zicem așa, oferite pe surse. Nu? Pe surse nu am văzut nicăieri o declarație a domnului Șucu vis-a-vis de această problemă. Gabriel, crezi că dacă ar fi pierdut acest meci, am fi avut situația de la CFR Cluj? Da. Părerea mea, nu știu. Nu că aș fi fost de acord cu ea, însă să nu uităm că la început a beneficiat de clemență din partea conducerii pentru că n-a fost un start tocmai bun pentru Mr. Da. Bergodi. Vii după o pregătire, erai la 3 puncte de play-off, play-out, acum ești la 6 după victorie. Rămâneai cu 33 de puncte, mai veneau cei de la Petrolul Cluj acolo aproape. Apele erau mult mai învolburate decât sunt acum. Chiar dacă jocul nu a convins, totuși ai luat 3 puncte, n-am ce să-i spun antrenorului, mergi și jocul Dinamo. Și eu cred că la cât s-a investit acolo și la ce traseu se vede așa după investițiile făcute la Rapid, eu cred că o înfrângere, exact ca și cu Mandolini. Mă gândeam, a fost bad timing. Timing nepotrivit să te bată ultima clasată. Tocmai Botoșanu la Botoșan. Probabil dacă îi bătea Rapid într-un derby... Nu bătuseră pe nimeni pe teren. Exact. Nu se întâmpla să-l dea afară. Însă, la fel, joci cu... Universitatea Craiova, o echipă de play-out care clar nu mai prinde play-off-ul anul ăsta, joci primul meci acasă după 5 sau 6 meciuri fără victorie în 2023. Da. Rămâne 1-3 la modul cum s-a prezentat partida. Eu cred că erau șanse să se ajungă la despărțire. Mihai, crezi că există mai multă răbdare acum în Giulești față de cum era când tu ai fost antrenor la Rapid? În privința antrenorului, mă refer. Da, depinde și de obiective. Eu atunci am avut obiectiv rămânerea în prima ligă, ăsta a fost obiectivul, am tot repetat-o. Pot să zic că, ținând cont de răbdare, am avut multe meciuri fără victorie, dar și foarte multe egaluri. Deci ăsta poate a fost un motiv să... E o balanță care nu știu cum... Cred că niciodată nu voi găsi răspunsul. Ținând cont că n-am câștigat ce spuneam și Gabi, atâtea meciuri poate au dus la demitere în momentul acela... După aceea, ținând cont de că eram în obiectiv, deci undeva la mijloc. Acum, clubul are alte obiective. Deja un obiectiv a fost ratat, Cupa României. Și este bine că
până la urmă mai există și chestia asta de a da continuitate. Am spus-o, mi se pare că Bogdan Bălănescu este președinte care are cea mai multă răbdare în fotbalul românesc. Dar ei știu. Dacă antrenorul mai este în grafic, ei știu ce își doresc pe termen lung. Cum ți s-a părut felul în care s-a mișcat Rapid în această partidă cu FC Craiova? Nu putem să spunem că a fost un meci foarte bun al Rapidului, cum a spus și Gabi. Până la urmă au fost importante cele trei puncte, au avut puterea de a reveni, dar cred că și cei de la Craiova au făcut niște greșeli flagrante în acest meci, în ultimile 20 de minute. Dar mă bucur că Rapid a avut puterea de a crede în victorie până la capăt. Deci cumva îi dai dreptate lui Adrian Mititelu, cel care a spus că această partidă a fost pierdută de antrenorul lui. Eu nu-mi place să vorbesc de alți antrenori pentru că nu este frumos. Dar m-au surprins și pe mine. Da, îi dau dreptate, că m-au surprins și pe mine schimbările și minutul lor, și după aceea parcă jocul s-a schimbat, iar cei doi care au intrat efectiv nu s-au ridicat la nivelul lui Bauza și Betan. Da. Apropo de adversarea Rapidului, o știre foarte interesantă de pe site-ul ProSport. Yasin Basa a fost trecut pe linie moartă de Adrian Mititelu, pentru că nu vrea să-și prelungească contractul cu clubul. Ceva trebuie să se întâmple acolo. Dacă a cerut demisia antrenorului public mai, după meci, nu s-a întâmplat, trebuie să se întâmple ceva. Cei mai activi, să zicem, patroni pe piața transferurilor, cei care investesc cel mai mult, Gigi Becali și Dan Șucu, ar fi atenți la evoluția acestei situații, pentru că Basa, cred că suntem de acord că ne-a impresionat cu tehnica pe care o arată și pentru nivelul campionatului României. Va ceda Basa într-un astfel de context? Tu, cu experiența ta de jucător în prima ligă, crezi că Basa va ceda și își va prelungi contractul ca să nu stea pe bară? Sau va avea răbdarea de a ajunge până la finalul sezonului și atunci, nejucând atât de mult timp, FCSB sau Rapid ar mai putea fi interesate de el? Eu credeam că s-au dus vremurile alea. Au fost pe vremea noastră, acum 10-15 ani. Asta, nu-ți prelungești contractul, minim 6 luni stai și te antrenezi cu cine găsești. Da, vedem că în străinătate, chiar dacă nu-ți prelungești contractul, joci până în ultima așa clipă. Așa e și normal. Și mă uitam, deci, mijlocaș la Leipzig, Laimer, se știa deja că a semnat cu Bayern. Și este băgat în meci Leipzig contra Bayern. Și joacă extraordinară meciul ăla împotriva echipei lui, era cât pe ce să ia titlul, că el l-a psihobat atunci pe Bayern la München. Și mai ales vorbind de un străin, eu cred că are principiile lui, vede lucrurile altfel decât noi, băștinașii românii. Și dacă mă întreb pe mine, eu nu cred că va ceda și nu îi recomand. Nu aș fi fanul unui pas în spate așa din partea jucătorului, pentru că nu îmi prelungesc contractul. Mi-am făcut datoria la tine la club, simt că vreau să plec. Lasă-mă să-mi exercit dreptul la muncă, să pot să-mi-l fac, ca să pot să plec unde mi-aleg eu viitoarea destinație. Mihai, care este explicația ta pentru această diferență foarte mare care este între liderul campionatului FCSB și urmăritoare? Ca niciodată la FCSB a fost o liniște, pare o liniște. Am văzut și niște imagini din cantonamentul ce l-au făcut, ceea ce n-am văzut până acum. Am văzut un grup mai unit, nu știu, nu l-am văzut așa unit ca în ultimii ani. I-am văzut cântând toți, plus pașii greșiți ai adversarilor. Cam aici. Cam aici, da. Da, adevărul că parcă nu știu cum să se dea celelalte echipe la o parte ca să iasă în sfârșit FCSB campion după 9 ani de așa. Bine, ca să glumezi, deci ca o glumă. Să da. Nu. Se pare că s-a găsit antrenorul secund ideal pentru acea unire despre care vorbea da. Și Mihai mai devreme. Și da. Nu chiar serios vorbind acum. Lucrurile da. Parcă din punctul ăsta de vedere la FCSB sunt... Eu cred că trebuie să apreciem felul în care în timpul săptămânii este pregătită echipa.
Plus că eu așa simt, da, și Gigi Becali spune, sigur, nu trebuie să credem tot ce spune Gigi Becali, dar el așa spune și așa, că el ține totuși cont și în alcătuirea echipei de ceea ce îi se spune din timpul săptămânii. Noi am observat că asta sau asta și îți propunem să facem așa, să-l titularizăm pe Cutare sau pe Cutare. Nu crezi că funcționează așa lucrurile? Dacă dânsul spune așa, nu ne putem permite să-l contrazicem. Haideți să ascultăm pe următorii adversari ai celor de la FCSB, pe cei de la Universitatea Craiova, antrenorul Ivailo Petev și Alexandru Mitiță oferă declarații. În acest context destul de încins, Universitatea Craiova în primul meci din acest an a fost învinsă pe teren propriu de campioana Faro. Azi vine, îi să-mi iscără. Tot timpul sunt sincer. Ne-am putut să lăgem, situația ta nu e cea tocmai dobra, normal ne tva nešto. N-am ce să mințim, situația nu e cea mai bună, este normal. Каза ви се матче во вторе днес, когато победиш, си во въздух, когато изгубиш, си под земята. Am spus și după meci, când câștigi ești în aer și când pierzi ești sub pământ. Ne vreau ca noi să zic așa, să ne dăm un restart și sperăm ca meciul de duminică să începem cu acest restart, să arătăm altă față la acest joc și să facem o figură bună. Este o presiune în plus, vă dați seama că trebuie să acumulăm puncte și trec meciurile și nu am acumulat puncte. Trebuie să avem mult mai multe puncte în momentul de față. Dar sper că această presiune să o transformăm în ceva bun pentru noi. Sunt, pot să spun, anumite suporteri pe la tribuna a doua care nu procedează corect. Nu este corect ca minutul 10 să dai un pas înapoi, să înceapă să te fluiere. Ar trebui să fie toți alături de echipă, așa cum sunt cei de la Peluza Nord. Au un anumit număr de puncte în fața tuturor, dar nu cred că este campionatul câștigat de FCSB în acest moment. Nu. Așa ne-am dat toată echipa la o parte să câștige FCSB-ul. Luptăm pentru acest obiectiv. I-am ascultat pe Ivailo Petev și Alexandru Mitiță. Antrenorul bulgar recunoaște că lucrurile nu stau bine la Craiova. Ne-am bucurat că i-a tradus și ce a zis Mitrița. Să nu zică ceva de el, nu? Sau nu știu. Tu dacă erai antrenor și nu înțelegeai limba, voiai să ți se traducă ce spune după ce? După. Mai bine. Da. Ivailo Petev spune că Universitatea Craiova mai are nevoie de un atacant, pentru că ei își creează situații, dar nu reușesc să marcheze pe măsura situațiilor pe care și le creează. Cred că au atacanți, nu știu. Ei au atacanți, dar n-au atacant, adică nu l-au pe titular. Ei au așa numeric acolo. Adică mi se pare, de exemplu, că nici Colici, nici Marcovici, dar mai ales Colici, parcă nu, chiar dacă a dat câteva semne că a revenit la formă. Mi-a dat mie golul vieții în minutul 92 și de atunci. Da. Nu știu, eu cred că au atacanți, dar Craiova pare, stă bine la nivel de lot, din punctul meu de vedere. Au la fel, au dubluri pe toate posturile, au jucători de calitate. Și cred că toată lumea, inclusiv patronul, tot orașul, cred că așteaptă mult mai mult. Așteaptă să se bată la titlu. Și eu i-am văzut ca o pretendentă. Da, mie mi se pare că lotul lor arată beton. Eu aș zice mai mult de forma atacanților pe exact, care numai îi că are în lot. În momentul ăsta și Ivan și Colici și poate și Baiaram mai mult numele de ei, adică ei și-au făcut un nume prin niște evoluții anterioare, dar acum nu mai joacă la nivelul... Comparativ cu Companiu la FCSB, nu, ca să vedem. Da, numai că foarte bun ei la pe Companiu l-au scos din ecuație. În timp ce, în continuare, aceste mâini moarte, să le zicem, sunt titularizate la Universitatea Craiova. Păi, nu sunt alte soluții. Tu cumva trebuie să faci să-i aduci pe acești jucători maximă în formă. Aici... Pentru că ai deja, tu ai menționat patru deja, nu? Trei. Dacă din trei nu-ți funcționează niciunul, ce atac vrei să ai atunci? Ok, trece unul din trei printr-o formă mai slabă și îl titularizezi, ok, dar tu când îi titularizezi pe toți trei și nu-ți funcționează niciunul, orice antrenor ai fi, nu știu ce soluție ai putea să găsești. Că nu poți să-i spui, n-am atacant, că îți va spune patronul. 1, 2, 3, 4. Chiar n-ai răspuns ca antrenor. Îți spun, n-am atacant și îți spune, da, spune pe listă. Îți pune pe hârtie. Cum și ce nume? Ce evoluție a avut cu Olic înainte? Îți spunea și mie mai devreme că i-a dat golul vieții. Bă, mi-am adus și eu aminte de da. Șutul ăla de la 30 de metri sau nu știu. Da. Gigi Becali ne spune aici la ProSport Live că play-off-ul va fi o luptă pentru locul 2. În mod normal, play-off-ul ar trebui să fie o luptă pentru primul loc, dar va fi o luptă pentru locul 2. Adică el spune, noi suntem deja campioni, sunt multe echipe, 5-6, care se vor bate la locul 2.
Nu cred asta. Cu siguranță FCSB este, în momentul acesta, este favorită la titlu, dar urmăritoarele cred că își vor juca șansa cu ardoare și îi văd și pe ceilalți putându-se bate la titlu. Gabriel, cum vezi această descriere a celor de la FCSB? Este o echipă cu doi jucători și în rest mai punem acolo. Dar este o echipă de doi jucători. Care sunt cei doi jucători? Florinel Coman și Darius Solaru. Da, motoarele pot fi, dar tu dacă ai un motor de Ferrari, ce faci cu el? Dacă n-ai caroseria, dacă n-ai roțile, dacă n-ai șasiul, eu știu pe ce mai... Volanul. Scaunele, da, ce faci cu el? Nu? Da, într-adevăr, cei doi jucători menționați sunt jucătorii cheie, că mai nou acum key player, nu? Mihai și pe la antrenori pe acolo te învață care e key player-ul de la adversar, care... Într-adevăr, cei doi jucători pentru FCSB în momentul de față sunt key players, dar pe de altă parte, uite, s-au stabilizat un pic și acolo în zona centrală. Târnovanu este un portar tânăr care este în anturajul echipei naționale, adică sunt destul de mulți jucători care merită și ei menționați, alături de cei doi care iau și prin prisma postului și prin prisma evoluției și prin prisma creșterilor lor, iau fața celorlalți. Însă, un tot, așa, haide să fim corecți. Tu ai făcut mai devreme o trimitere la bibliografie, nu? Key players, amândoi de studiați pentru licența pro. Mihai, cum merg lucrurile? Nu, Mihai, eu mai am până la pro. Da, bine, vreau să spun, asta e finalitatea, ajunge, nu? Da, tot licența pro. Da. Bine. Da. Bine, suntem timpul anului școlar, ca să spun așa. Nu va fi nicio problemă dacă obții această licență pro în Republica Moldova, aici în România, va fi vreo problemă? Nu. Păi n-am. Deci este federația afiliată la UEFA și problema în România asta a fost nu că este obținută licența Moldova. Era problema că anumiți antrenori n-aveau carnetul de antrenor sau diploma de bacalaureat. Obținut aici. Carnetul de antrenor obținut în România. La mine nu e problema de baza, așa ceva. Baza, de unde pleci pentru obținerea licenței pro asta? Am absolut toate actele în regulă. Am înțeles că la limba și literatura română aveai note foarte mari. Apropo de faptul că vi se cere diploma de bac și așa mai departe, de fapt, noi ne-am dat seama de lucrul acesta din referirile tale literare pe care le făceai, declarațiile pe care le ofereai când erai antrenor la Rapid. Era vorba de niște citate care, cine le-a înțeles, au fost mai cu substrat, ca să zic așa. Da. Vă mulțumesc foarte mult, Gabriel Cânu, Mihai Iosif, pentru prezența de la ProSport Live. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că v-ați uitat la emisiune și vă așteptăm și luni aici la ProSport Live pentru a discuta despre ce se întâmplă pe parcursul weekendului în campionatul nostru. Să aveți o seară frumoasă pe Timan.